Cum am câștigat Gaming Video Awards 2024? Bun, nu știu cât știți, dar în primul rând vreau să-mi deschid... Mamă, ce urât îmi stă părul și prin șapcă, în fine, nu vă uitați la părul meu. Nu știu cât știți, dar am câștigat Gaming Video Awards la categoria Minecraft și vreau să vă împărtășesc cum au fost, gen, ce s-a întâmplat mai pe scurt așa. Și vreau să vă zic din start că o să începem să postăm pe canalul acesta orice, efectiv, dacă eu vreau să postez mâine Clash Royale, pun Clash Royale, dacă vreau să fac story time, fac story time și am foarte multe story time-uri, deci probabil asta o să fie la început, cu story time-uri și cred că Clash Royale, poate mai băgăm și un CS, nu știu, alte jocuri, ok? Și by the way, dacă nu mă știți, sunt Alexuțu, fac content de 6-7 ani cu Minecraft, pe canalul mare am 14.000 de abonați, deci pe scurt așa. În primul rând, ce Gaming Video Awards? Gaming Video Awards e o competiție între youtuberi, unde se pot câștiga premii, cum ar fi ăsta, pe care l-am câștigat eu în 2024, nu știu dacă se vede, și jos, nu se focare, ba da. Gaming Video Awards 2024, cel mai bun video de Minecraft. Ok, aici nu scrie numele, dar cât timp eu am câștigat ăsta, am câștigat și diploma asta, care e pus într-un tablou, cu cel mai bun video de Minecraft, Alexuțu, cu o semnătură de la ăsta pe 12/11/2024. Excellent award. Bun, în primul rând, Gaming Video Awards, v-am zis, e o competiție între youtuberi, între videoclipurile youtuberilor. De exemplu, nu știu cum să explic eu mai pe înțelesul vostru. Eu îmi pun clipul de Minecraft, da? La nominalizat acolo. Și îl pune și Sperii, prietenul meu. Și îl pune Pink, și îl pune Săsami, și îl pune... În fine, și îl pun mai mulți youtuberi, da? 4 dintre clipurile puse acolo o să treacă în următoarea etapă. Și în următoarea etapă, din alea 4 să alege un câștigător și unul care o să aibă Excellent Award. Adică unul câștigătorul o să primească și ăsta și tabloul din spate și cel cu Excellent Award o să primească doar tabloul din spate. Ok. Și de exemplu la categoria mea eu am câștigat și Excellent Award a fost al lui Zăsami și iSilent. Au fost două. Niciodată nu au mai fost două. Sau e prima dată când văd eu că au fost două. În fine. Și mulți ați crezut, dintre cunoscuți, prieteni, că au fost gen, nu știu, regizată toată chestia cu am câștigat eu. Dar, sincer să fiu, nici eu nu credeam că o să câștig, fiindcă, să vă zic cum am aflat că am câștigat. Deci, am trimis pe mail acolo că, puii mei, am fost nominalizat, pana mea, nominalizat n-am mai fost, că am mai participat doar în 2023, unde nici nominalizat n-am mai fost. Doar am participat, practic, am luat diploma de participare, așa, și îmi trimit ăștia de la Gaming Video Awards că, bă, ai fost nominalizat la categoria Minecraft. Eu am pus la 3 categorii, am pus la cel mai bun video de Roblox, cel mai bun video de Minecraft și cel mai bun video kids friendly sau ceva genul. N-am fost nominalizat nici la kids friendly, nici la Roblox, dar la Minecraft aparent a fost nominalizat. Și eu, fiind foarte curios, m-am uitat cine a mai fost nominalizat. Mâncava vă voastră, a fost așa: Zăsami, iSilent, eu, Blushman, Marius Costin, am fost 5, ok? Am fost 5 și am zis că 4 o să fie nominalizați. În fine, nu știu cât o să fie nominalizați, că poate o să fie 4, poate o să fie 5, nu știu dacă mereu o să fie 5. În fine. Bun. Și care a fost primul meu gând? Bă, măcar să iau Excellent Award, măcar să iau Excellent Award gen atunci când am văzut pe moment, știi? Eu mă gândeam că o să câștige iSilent și că toată lumea credea că o să câștige iSilent sau Zăsami. Bă, și mai trece timpul, gen. Bă, și mă întreabă cei de la Gaming Video Awards dacă pot să mă prezint la București. Eu sunt de Suceava, nu pot să mă duc la București, gen, în fiecare zi. Și mai aveam și școală, gen, era fix marți și marți aveam liceu de dimineață până ajungeam eu. Gândiți-vă, trebuia să mă pornesc fix după școală când ieșeam la 1 să ajung acolo la 7, gen, fără să opresc nicăieri, că cam 5-6 ore e drumul. Bă, și întreb pe taică-mi așa în glumă, bă, vrei să mergem? Mă zic că nu merită, că nu câștigi nimic, nu știu ce. Bun, i-am zis lui ăla că nu pot, gen pe mail, și a fost gen vreo 2-3 zile, l-a ținut așa, știi, pe a lui, că nu pot, nu știu ce. Bă, și următoarea zi, cam peste o săptămână ceva, gen, mai primesc un mail. Stați un pic, scaut mail-ul ca să nu greșesc ce zic.
Bun, o zis așa, salut, având în vedere răspunsul din mailul anterior, să stricăm puțin surpriza și vrem să-ți dezvăluim, dar doar pentru urechile tale, că ai câștigat o categorie la Gaming Video Awards. De aceea insistăm puțin să ne fie alături, pentru că e un sentiment unic pe care îl au streamerii care câștigă Gaming Video Awards când ridică premiul în fața a sute de oameni în sală și mii de oameni care se uită pe stream. Păi mei nu știu ce. Și după aia mi-a zis așa, ok, nu-i nimic. I-am zis că salut, din păcate nu pot să-mi fac programul să ajung, păi mei, în fine. Și mi-a zis, ok, nu-i nimic, o să ne vedem, o să avem nevoie de la tine de un scurt video Full HD landscape de mulțumire, maxim 30 secunde, pe care să-l rulăm la eveniment. Categoria pe care o câștigi este cel mai bun video de Minecraft. I-am trimis clipul, o să vă arăt oricum, o să vă pun acum momentul când am câștigat și chestii, să vedeți care a fost și clipul, chestii. Mergem mai departe la o categorie chiar interesantă, despre care chiar abia aștept să aflu cine câștigă, sincer vă spun. Eu chiar nu știu, chiar când vin aici invitații, mă uit așa un pic cu coada ochiului să văd cine a câștigat, pentru că mie aici pe foaie chiar nu-mi scrie nimic. Uite, Ovi deja se pregătește să intre pe scenă. Vorbim despre cel mai bun video de Minecraft, prezentat de Carrefour. Creatorul de conținut care va reuși să spargă barierele de Bedrock din Minecraft va primi premiul pentru cel mai impresionant și creativ conținut. Îl invit pe Ovi, președintele juriului, la secțiunea dedicată streamerilor alături de mine pentru a prezenta premiul. Nominalizații: Bluesman, Zasami, iSilent, Marius Costin și Alexuțu. Ce faci, Ovi? Te salut! Poate să vedem și plicul. Bună seara Gaming Video Awards. Mă bucur foarte mult să fiu aici și mă bucur foarte mult să vă văd în număr atât de mare. A fost o categorie destul de greu de jurizat și asta mă bucură. Asta înseamnă că avem creatori de conținut foarte buni care scot conținut de calitate. Hai să vedem Excellence Award. Stai să văd și eu. Ok. Nu știu. Mi-ai dat mai greu. Nu eu, nici eu acum aflat. Ok, la Excellence Award avem doi câștigători. L-avem pe Sami și pe iSilent. Felicitări! Și marele câștigător este Alexuțu. Felicitări, Alexuțu. Din păcate nu a putut să ne onoreze cu prezența, dar sunt convins că se uită la live și ne-a lăsat un mesaj. Seara și în primul rând vreau să mulțumesc atât celor care mă susțin cât și juraților, fiindcă am câștigat această categorie de cel mai bun video de Minecraft, deoarece n-am crezut vreodată că voi câștiga prin simplu fapt că erau nominalizați și iSilent, Zasami, Marius Costin, dar ce să vezi, am câștigat, sunt foarte bucuros și sperăm ca la anul să ne vedem fizic, nu online. Baftă celorlalți, vă pup! Uite că se poate, Alexuțu, felicitări încă o dată dacă ne urmărești de acolo de acasă, îți mulțumim și ție, Ovi. Ok, și după ce ați văzut asta, eu m-am chinuit să trag chestia aia cu mult de mulțumire. două ore, exagerez, o oră și ceva, pentru 30 secunde. Și zice că mă bâlbâiam, ori ziceam în loc de categorie, ziceam complet altceva, ori ziceam nominalizat, ziceam Zasami, mă blocam, iSilent, iar mă blocam și o chestie, știi ce zic? Bă, și până la urmă mi-a ieșit. Și după aia m-am uitat live, eram cu Sperry live, eu știam că câștig gen. Și ca să fiu sincer, am mai zis doar la 3 persoane că o să câștig. Lui Sperry, lui un coleg de clasă, care o văzut mail-ul gen, că mi-am arătat mail-ul când l-am primit. Și a zis taică-mi, nu m-a crezut taică-mi. Bă, și până la urmă am câștigat. Am zis, bă, nu mai dau ăștia premii, nu mai nu știu ce. Bă, peste vreo 2-3 săptămâni de când am câștigat, îmi dau mesaj că o adresă nu știu ce să-mi trimit coletul, știi? Am luat coletul, am făcut și clip YouTube cum m-am dat unboxing. Dacă vreți să vedeți, aveți pe canalul principal. Și, na, ca să nu mai aud că am câștigat, nu știu, pe nedrept, eu la clipul ăla pe care l-am pus, chiar m-am chinuit, gen. Chiar m-am chinuit să-l și filmez, să-l și editez, gen. Dacă vă uitați la ultimele clipuri de pe canalul mare, chiar nu prea sunt editate, doar un intro și rescaturi, muzică și cam atât. Dar, din nou, iar mi-am mai pus niște clipuri la Gaming Video Awards și anul ăsta și îs curios dacă o să câștig. Dacă o să fiu nominalizat, promit că o să mă duc la București, ok? Promit că o să mă duc, dacă o să fiu nominalizat la vreo categorie. Mi-am pus efectiv din nou la Roblox, Minecraft și mă gândesc dacă să mai pun la ceva. Poate scrieți voi în comentarii și dacă mai vreți să faceți story timer sau dacă mai aveți voi întrebări despre mine,
eu vă răspund printr-un story time dacă o să vă mai multe comentarii de acel lucru gen. Și by the way, am câștigat, eu zic pe drept, că am câștigat pe drept și nu a fost niciun gen script să câștig eu, că ce rost avea să câștig eu dacă eu nu prea aveam activitate și putea să câștigi gen Silent, că pe mine nu mă știa aproape nimeni, mai erau niște prieteni pe live și chestii, cam aia e, cam așa am câștigat.